Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă ediție a Românilor au talent. În Italia, așa cum v-am obișnuit, de acum suntem la 11-a ediție și nu putea să lipsească alături de noi câștigătoarea primei acestei ediții, soprana noastră, Gabriela Băncilă. Bună seara! Bună seara! Gabriela, ne-am găsit, ne-am regăsit, ne-am regăsit. Gabriela, în acest moment ești în România, corect? Da. Și vreau să dau bună seara și celorlalți invitați mult mai mici, noile talente românești pe care le-am descoperit alături de soprana noastră, Gabriela Băncilă, Petra Gianina Maria, tot din România. Bună seara, Gianina! Pe Gianina am cunoscut-o la ultima ediție a Zilei Internaționale a ei românești, una dintre câștigătoarele ediției, iar ultima noastră descoperire o las pe soprana noastră, Gabriela Băncilă, să o prezinte și o surpriză, pentru că e o descoperire aici în Italia, corect, Gabriela? Da, este vorba de cel mai mic elev al meu, de Luca Antonio Mirică. Bună El s-a seara, născut la... Câți anișori ai? Seara. Din câte am înțeles, eu văd că are și o postură frumoasă și a pus și ea românească. Felicitări și Gianinei pentru ea, care reprezintă zona Moldovei, trebuie să înțeleg, corect? Zona Galației. Gabriela, văd că și tu ai o reprezentanță a ei românești, un pic mai stilizată. Nu este originală, nu este stilizată, e originală. Nu, are 100 în sensul de accesoriile pe care tu le-ai ales. Bine, dar nu te uita la accesorii, uite-te la ei. Noi astăzi sărbătorim Ziua Internațională a României, 1 decembrie. Iată de ce ne-am pregătit cu această ediție specială la nivel online, deci pentru tot mapamondul, pentru toți românii plecați afară, pentru toți românii talentați pe care i-am descoperit peste hotare. Astăzi vom încerca în emisiunea noastră să ne aducem aminte de România, să o sărbătorim, pentru că, deși suntem departe, deși trăim momente dramatice, nu numai pe teritoriul Italiei sau României, la nivel mondial. Și sperăm prin această ediție să aducem un mesaj de bun augur tuturor românilor emigrați și care sunt departe de familie, de cei dragi, cu atât mai mult în aceste momente dramatice. Gabriela, aș vrea să las cuvântul ție, având în vedere că ești profesorul, da, maestrul, mentorul acestor minunate talente pe care noi le-am descoperit, atât în Italia cât și în România. Povestește-ne un pic, te las pe tine. Mai sunt talente. Și mai sunt talente, bineînțeles. Las cuvântul ție. Draga mea, eu mă ocup de acești copii din punct de vedere muzical, da? Încerc să-i îndrum așa către o carieră frumoasă. Către o carieră frumoasă și se studiază foarte mult. Bineînțeles, depinde și de vârsta pe care o are fiecare în parte. Spre exemplu, cu Luca studiem așa ca la 4 anișori, exact la un nivel de grădiniță. Cu Maria studiem foarte, foarte mult, am dat și examene și masterclass, deci Maria, cum se spune, Maria trag tare, așa, da? Și înțeleg că ai descoperit, ați ajuns deja la o concluzie, care ar fi genul, da, muzical pe care îi reprezintă, cel puțin în prima fază, da, în prima instanță. Cu ce se prezintă ei cei mai bine, Gabriela?
De exemplu, Gianina. Gianina am văzut-o, bineînțeles, în edițiile noastre dedicate României, deci dedicate portului și muzicii tradiționale românești, dar poate în timpul școlii, da, am descoperit alte detalii muzicale. Te las pe tine pentru că ești de meserie. Da, Maria, în afara faptului că are o voce extraordinară, pentru muzică populară, pentru că eu am cunoscut-o prin tine, da, la evenimentul care l-am organizat de ziua ei, cu muzică populară. Apoi, ulterior, făcând lecțiile de canto, vocaliză și mai departe, are o voce foarte frumoasă și pentru muzică ușoară, dar și pentru operă. Deci, am descoperit că este o soprană, Maria. Iar pregătim o nouă soprană, un nou talent minunat. Îmi face plăcere să aud acest lucru. Bineînțeles că o să mă aștept din partea voastră mici interpretări ca să demonstrăm telespectatorilor, da, calitățile vocale ale Gianinei. Și, bineînțeles, de-abia aștept să-l auzim pe Luca, pentru că e o avantpremieră, nu l-am auzit niciodată. Da, iar cu Maria mi-am permis așa să mergem prin mai multe zone și să trecem așa prin zona Banatului, Ardeal, Maramureș. Deci Maria are o voce foarte, foarte frumoasă și complexă. Deci nu numai Moldova, ci și celelalte zone îi prinde foarte, foarte bine. Și muncește foarte mult. Maria muncește foarte, foarte, foarte mult și învață foarte mult. Îmi face plăcere să aud lucrul acesta, Gianina. Pot să spun zona de unde am descoperit aceste minunate talente, așa cum am început noi la prima ediție a Românilor au talent în Italia. Gabriela este născută la Focșani. Eu sunt focșăneancă și am descoperit că și minunatele noastre talente provin tot din aceeași zonă. Atunci nu putem să spunem decât trăiască țara Vrancei, pentru că ne-a dat aceste minunate talente pe care le descoperim an după an. Am avut anumite referințe la un moment dat, chiar și în presă, crezând că am căutat noi în mod deosebit Focșani, da, și țara Vrancei. Chiar nu este adevărat. E o plăcere și o onoare pentru noi să descoperim an după an, uite, chiar și într-un an atât de deosebit ca acesta, în care nici măcar nu ne-am văzut fizic vreodată, și totuși reușim să mergem mai departe, să susținem aceste talente, pentru că ăsta este scopul nostru, să arătăm o altă față a României, da? Și să reprezentăm România chiar și peste hotare cu onoare. Irina, vreau să spun că Maria nu este din Vrancea, nu? Maria, de unde ești? Din Galați, nu? Din Galați, dar nu e foarte departe de zona, de țara Vrancei. Deci cam în aceeași pătură suntem, dar oricum a fost o surpriză, pentru că nu numai aceste talente pe care le avem astăzi în această ediție, ele sunt foarte multe și trebuie să spunem că 90% dintre ei sunt toți de la Focșani sau de la țara Vrancei. Tocmai de aceea am ținut mult să fac această referință. Noi am mai avut și alte discuții în trecut, nu-i așa, Gabriela, chiar și în presă. Asta e o semnalare, dacă vrem să ajungă acolo unde trebuie. E o regiune care nu s-a ocupat nimeni din punct de vedere cultural. Exact. E foarte adevărat, Gabriela. Și atunci noi ne punem la dispoziție să fim purtătorul de cuvânt, de imagine. Ambasadoarele, da, dar mi se pare normal, da, deci să fii fiecare dintre noi să facă prin putințele lui, da, în fiecare zi să facă câte ceva, ca să putem să facem diferența și să ajungem la un rezultat pozitiv.
Sigur, Janina, sigur. Janina, vrei să ne cânti ceva? Am vrea să te ascultăm, așa ca să ne aducem aminte de România. Astăzi sărbătorim Ziua Internațională a României, 1 decembrie. Cum te-ai pregătit? Cum te pregătești tu să întâmpini această sărbătoare? M-am gândit să vă cânt o strofă și un refren din Acasă-i România. Dacă îmi Te permiteți. ascultăm? Din vrem de mult trecute, suntem un neam de frunte, stăpânii pe a noastră țară, noi n-am călcat hotara. Acasă-i România, acasă-i tricolorul, suntem una cu țara, că noi suntem poporul. Acasă este glia, pădurea și izvorul, e doina și vioara, e râge și află somnul. Bravo! Bravo, bravo! Aplauzele noastre, Bravo. deși nu se aud, dar noi aici în regie am început să sărbătorim în adevăratul sens al cuvântului. Deja ți-ai găsit noi fani, deși sunt italieni în mare parte colegii din regie, dar oricum muzica de calitate și capacitățile vocale se pot înțelege chiar dacă nu sunt într-o limbă, da, maternă. E adevărat, Gabriela, că muzica este purtător, este un purtător, un cel mai mare purtător, da, a unei tradiții, a unei limbi, a unei muzici autentice, chiar dacă nu o înțelegem, dar din punct de vedere melodic, întotdeauna ne transmite sentiment. Sigur, sigur, așa este. Așa este. Luca, ești foarte obosit, dragul de el. Vrei să ne cânti ceva? Ești pregătit să ne cânti ceva, Luca? Nu se aude, Luca? Ah, ok. Luca, vrei să-mi cânti ceva? A sosit ziua dreptății, ziua Sfânta Libertății. Toți români veselese, România tinere. Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem noi stăpâni. Bravo, bravo, Luca, minunat, minunat. Eu nu cunosc foarte mult din istoria a Lucăi. Felicitări și salutăm, îmi cer scuze și mamei, Mirela Mirică. Felicitări pentru o asemenea minunăție. Gabriela, o să te las pe tine pentru a ne povesti exact cum ai descoperit acest mic talent, da, de la 4 ani, să înțelegem un pic și telespectatorii noștri, da, cum poate să nască un talent la nivelul acesta, născut în Italia, corect, dar în același timp familia s-a ocupat ca să-i transmită valorile și tradițiile românești și iată că el vorbește românește, nu numai în italiană, cântă românește și iubește România. Asta Știi de ce? Știi de ce? Dacă îmi permiți, am să-i pun 2-3 întrebări lui Luca. Așa o să vedeți surprize. Sigur, Luca, sigur. În acest moment îți predau ștafeta ție, Gabriela. Te las să coordonezi acest mic interviu cu Luca. Luca, amore, Luca, unde îți place mai mult, în România sau în Italia? România. România. De ce îți place în România? Vorbește cu doamna. De ce îți place în România? De ce îți place în România? Sunt vaci copii după nana.
Semălucile, plăcinta. Deci inclusiv cântarea românească trebuie să înțeleg că primează decât ceea ce... Luca, Stai că mai spune ce-i place. Luca, pasta și pizza italienească nu-ți place? Îți place pasta și pizza italienească? Ai auzit ce a zis? Mai bune sarmalele. Mai bune sarmalele. Deci ce putem să spunem? Știm că este felul tradițional, principal, a oricărei gospodar român. În curând vom sărbători și Crăciunul, vom sărbători Anul Nou și atunci masa, bucătăria românească este foarte bogată, și nu poate să lipsească minunatele sarmale, care chiar dacă sunt peste hotare, noi ne aducem întotdeauna aminte de ele. Luca, amore, dar ce-ți place ție la țară? De ce-ți place ție la țară? Ce este la țară? Ce-ți place ție atât de mult? Băci, pârcăit, puși, baci, după căsuța mea. Ai și căsuța ta în România? Da? Da. Vai, ce frumos! E deja bogat la 4 ani, da? E bogat pentru că are o familie minunată care a știut să-i transmită tradițiile și valorile românești și să aibă, deja să cunoști un copil atât de mic, la 4 ani, să aibă patriotismul ăsta atât de dezvoltat. Ăsta este un mare lucru, un mesaj foarte frumos. Mulțumim încă o dată, Gabrielei, pentru că ai descoperit acest minunat copil. Voi în acest moment... Eu îi mulțumesc mamei pentru că a avut încredere în mine, m-a contactat și uite că eu am văzut un potențial în Luca, deși este foarte mic. El este foarte talentat, are o ureche muzicală, intonație foarte bună, vibrato, deci Doamne ajută și o să vedeți peste câțiva ani. Ați lucrat la ceva proiecte pentru viitorul imediat, poate, ce știu eu, pentru Crăciun, un colind, pregătiți proiecte noi, vom auzi lucruri noi? Sigur. Amore, obraz frumos, cântăm? Da? Da. Hai să cântăm! Obraz frumos, putetina, tot verde. Tu ești cu credință, secunda nu-ți-o pierde. Obraz frumos, obraz frumos, ta îmi place. Bravo! Și veselea mă face. Mulțumesc! Amore, Bravo, bravo! Să înțeleg că ne faceți o surpriză în curând, Gabriela. Ați pregătit vreun concert de Crăciun, de colinde? Ce ne pregătiți în viitorul imediat? Irina, Luca a spus că când o să vină în România, o să vină la mine și o să-mi aduc un buchet mare de flori și o să cântăm într-un concert. Deci eu trebuie să fac un concert când terminăm cu pandemia și trebuie să vină toți colegii mei să facem, nu știu, eu cred că o să facem în Focșani concertul ăsta. Eu mă unesc vouă, bineînțeles, televiziunea noastră Iris TV e alături de voi, așa că vă stăm la dispoziție și ne luăm angajamentul pentru a organiza acest concert, primul concert la Focșani. Mi se pare că se poate Mi se pare corect. Mi se pare corect. Gianina, vrei să ne cânti ceva? Ne-ai pregătit ceva frumos. Vrem să te auzim.
aș putea să vă cânt încă o melodie, tot care ține de patriotism, să zic așa, Peste prut la răsărit. Foarte frumos. Te ascultăm, Gianina. Peste prut la răsărit sunt 3 palme de pământ. Un meleag nedreptățit, cotropit și iar primit, părăsit și iar găsit. Și de alții ai fost furată, și de noi ai fost cedată, Basarabie încercată. Doamne, Doamne, fă dreptate, ține frate lângă frate, dă-ne minte și credință, stinge orice rea voință. Bravo, Gianina! I-a plăcut și lui Luca! Îți ridica cheiul! Îți place Gianina? Luca, îți place cum cântă Gianina? Da. Bravo! Bravo! Uite, vezi că sunt și talente mici, dar ei sunt solidari, sunt foarte uniți, da? Și se încurajează unii pe alții. Vrei să ne zici așa un pic, Gabriela, care e atmosfera la cursuri? O faceți doar individual sau există și de grup? Cum se comportă? Nu, individual. Și aș vrea ca anul care vine să facem și mici concerte pe platformele care le avem la dispoziție pe Zoom. Și uite, am să te rugăm pe tine de Crăciun să ne ajuți să facem, te rugăm frumos, să facem concert de colinde, da? Deci noi la dispoziție. Totdeauna redacția Iris TV a fost alături de voi. Talentul este principala noastră activitate și mai ales dacă este românească, așa că ne luăm acest angajament să organizăm acest concert online de Crăciun. Bineînțeles, soprana noastră, Gabriela Băncilă, va fi mentorul întregului proiect. Invităm cu această ocazie micul nostru Luca, o să-l lăsăm pentru că el este deja foarte, foarte obosit. Bineînțeles, Gianina, Maria, ești talentul nostru principal, care ne așteptăm să dai o mână de ajutor maestrului tău, chiar și în organizare. Eu am să vă rog să luăm o mică pauză, stați aici cu noi, vom reveni într-un minut. Sârbirol, uite așa să joacă de ușor, asta-i sârba gospodarilor. Asta-i sârba moldovenilor, ram trele ram, sârba sârbirol, uite așa să joacă de ușor, asta-i sârba gospodarilor. Și din vârț costic în loc, ram trele ram, joacă mai cu foc, voi intra celeana în joc, țină tare chine de mijloc. Și din vârț costic în loc, ram, trele, ram, joacă mai cu foc, voi intra celeana în joc, țină tare chine în mijloc. Și din vârț costic în loc, măi, voi intra celeana în joc, mă! Ram, trele, ram, sârba de la Iași, cu trompetă și cu un topaș, joci o săptămână în utilaș. Frunzuliță verde de-ar săraș, ram, trele, ram, sârba de la Iași, cu trompetă și cu un topaș, joci o săptămână în utilaș. Și niște
știa juca ghiniram, triliram. Ia ca așa și așa, vino țără lângă mine și apoi nu mai faci de rușine. Cine știa juca ghiniram, triliram. Ia ca așa și așa, vino țără lângă mine și apoi nu mai faci de rușine. Asta-i sârba sârbilor, sârba moldovenilor. Joca-mu chiar din mă prăpădesc, ram, triliram, nu mă mai opresc. Mult îmi place sârba să o pornesc, dacă-mi pas cu von mă pătrijesc. Joca-mu chiar din mă prăpădesc, ram, triliram, nu mă mai opresc. Mult îmi place sârba să o pornesc, dacă-mi pas cu von mă pătrijesc. Joacă ghini, măi costică, ram, triliram, parcă ți-ar și frică și Ileana-i tinerică, strântenă și tare frumoșică. Asta-i sârba moldovenilor, ram, triliram, sârba sârbilor. Uite așa să joacă de ușor, asta-i sârba gospodarilor. Frunzuliță de-ar țăraș, asta-i sârba din Iași. Păi asta-i sârba sârbilor, păi sârba moldovenilor. Uite așa și numai așa. Bine, v-am regăsit aici în salonul Iris cu voi, Irina Țârdea. Astăzi sărbătorim Ziua Internațională a României, 1 decembrie. Oaspeți de onoare, Gabriela Băncilă, soprana noastră, ediția România au talent, nu numai în Italia de data aceasta, pe întreg mapamondul. Gabriela a descoperit talente minunate atât în Italia cât și în România. Petre Gianina Maria, o nouă soprană, sau cel puțin maestra ei deja o definește așa și am auzit multe interpretări de ale Gianinei. Și micuțul nostru, Luca Mirică, o minunăție, la doar 4 ani. Ne povesteai, Gabriela, înainte de pauza noastră de publicitate, că Luca l-ai cunoscut la Roma, corect? Da, e născut la Roma, da, dar are origini din Francia. Dar el este din Vrancea, pentru că am spus că zona Vrancei, țara Vrancei, ne-a oferit multe talente, le-am văzut în acești 11 ani a ediției România au talent în Italia, pentru că noi naștem cu această ediție în Italia. Gabriela a reușit să participe la România au talent în România. Felicitări încă o dată pentru rezultatul obținut, Gabriela. Știm că era foarte important pentru tine această participare. Cred că am zis bine, pentru că era important să participi. Da, pentru că eu m-am născut ca talent, într-un talent show în Italia, da? La festivalul tău, organizat de tine, acum 11 ani. Deși primele mele evenimente au fost pe cele mai mari scene din Italia, alături de Maria Ciobanu, de nume mari din România. Și pentru mine a fost... Și nu numai, putem să amintim de Sanremo, putem să amintim, iată, este o altă ocazie în care aș vrea țin mult să salutăm pe maestrul nostru Meoții, pentru că el este cel care te-a descoperit înainte, da, de comunitatea românească, da, este cel care te-a îndrumat, da, și te-a ajutat ca să te dezvolți din punct de vedere artistic. Fiind primul maestru și pianist al lui Andrea Bocelli și mentorul lui.
Exact, deci nu vorbim de oricine. Și iată că viața te-a adus într-o astfel de situație, da, să poți să descoperi talente, să te ocupi de ele. Noi întotdeauna ne punem la dispoziție, noi, redacția noastră Iris TV, așa cum v-am obișnuit de acum 11 ani, de când suntem în afara hotarelor României. Ne-ați făcut o promisie pentru acest Crăciun, da? Vom organiza un concert online de colinde. Iată că nu mai sunt probleme, nu trebuie să fim neapărat fizic, reușim să ne vedem chiar și online și să încercăm cu voie bună și cu un zâmbet să sărbătorim valorile și tradițiile românești, chiar și peste hotare, nu numai în România. Luca, vrei să ne cânti ceva? Da. Da? Te ascultăm! România. Ziua de tăți, ziua Sfânta Libertăți, tot românul înțeleg. România, tinerește, noște români, noște români, noște mai spre stăpâni. Bravo, Luca! Bravo! Aplauzele noastre virtuale. E un copil minunat. E într-adevăr surprinzător la o vârstă atât de fragedă să cânte în românește și nu orice fel de cântare, deci o cântare patriotică, să vorbească atât de corect. Felicitări mamei. Mirela, faci ceva din punctul ăsta de vedere? Cursuri în românește? Muncește foarte mult cu el, să știi. Muncește foarte mult. În afara lecțiilor, muncește foarte mult cu el. Deci, altfel într-o timp n-ar fi reușit. În primul rând vrem să-i mulțumim doamnei profesoare că a avut încredere în noi și că îl ajută extrem de mult, atât nu doar să cânte și să învețe lucruri noi în muzică, cât și faptul că îl ajută foarte mult la dicție și să pronunțe cuvintele din ce în ce mai corect. Încă suntem micuți, dar ne străduim ca în viitorul apropiat să facem așa o figură bună pentru doamna profesoară și pentru încrederea și munca dumneaei care ne-a oferit-o de puțin timp, pentru că lecțiile nu sunt chiar atât de multe. Cred că, dacă nu greșesc, doamna profesoară, vă rog să mă corectați, sunt cam o lună jumătate de când ne cunoaștem, da? Și lucrăm împreună cu Luca. El este încă micuț, dar vrem așa, să-i arătăm mai multe drumuri, fără să-l presăm prea mult și fără să îi apăsăm așa cu griji sau cu lucruri care nu face față. Vrem doar așa să o luăm treptat, ca el să înțeleagă că poate să meargă spre mai multe direcții și să-și aleagă singur când va crește mare. Minunat, minunat. E o atitudine mai mult decât cea corectă. Felicitări, Mirela Mirică, pentru contribuția pe care o dai în primul și în primul rând ca și părinte, dar chiar e un mesaj și pentru alți părinți, da? Felicitări aș vrea să fac chiar și doamnei Petrea, mama Gianinei, același lucru. Trebuie să încurajăm copiii, da, absolut, trebuie cultivat talentul, dar evident pentru vârsta pe care o au fiecare și posibilități, da, să nu fie ceva opresiv sau exagerat, da? Deci trebuie să-i lăsăm pe ei, pentru că oricum talentul se vede chiar și de la o vârstă așa de fragedă. Persoane minunate, așa cum e soprana noastră Gabriela Băncilă, întotdeauna sunt convinsă că se vor găsi, pentru că sufletul și spiritul de artist nu poate să te lase, da? Deci cumva ne găsim fiecare dintre noi, nu un mentor. Cred că e valabil pentru fiecare sector. Și atunci încercăm, cu puterile noastre și ale familiei, da, dacă suntem susținuți, să reușim să obținem visele noastre. E adevărat, Gabriela?
Irina, spuneam și mai devreme că Gianina Maria este un talent extraordinar și pe lângă faptul că are un talent unic, pot să spun unic, muncește foarte, foarte mult. Este foarte ambițioasă, iar sunt copii care poate au posibilități părinții foarte, foarte mari sau extraordinar de bune și nu învață atât de mult copiii. Dar Gianina, să știți că este una care învață foarte, foarte bine, este ambițioasă, nu numai cu mine, pentru că cu mine trebuie să studiez, chiar dacă eu încerc să-i las câteodată, hai să facem ascultare, să facem materii mult mai ușoare, pentru că îi văd că sunt obosiți, dar se muncește foarte, foarte, foarte mult. Și nu numai cu mine, muncesc și la școală, pentru că, știi, în ziua de astăzi nu este ușor să studiezi pe platformă online cu materii care sunt foarte grele, care e aproape imposibil să le înțelegi online. Hai că muzica, eu stau și le explic de foarte multe ori dacă n-au înțeles și sunt acolo, dar un profesor la școală predă o dată și a doua oară dă lucrare sau a doua oară ascultă. Deci e mult mai greu pentru ei și eu încerc întotdeauna să-i premiez, da? Și dacă văd că a făcut ceva în plus sau au realizat ceva cât de mic, au realizat, întotdeauna încerc să-i motivez, da? Fiecare pe caracterul lui și mă bucură faptul când îi văd că se bucură pentru fiecare realizare sau ce am reușit noi să facem, cât un masterclass, le compun cântece, pentru că este foarte important ca să-i îndrum așa fiecare pe cariera lui, să aibă o carieră. Asta este cel mai important și pentru asta mizez. Da? Nu numai simplele lecții de canto. Am foarte mulți elevi, mulți nu vor să iasă în față din rușine, nu sunt pregătiți sau așa, dar sunt cei care eu lucrez pentru o carieră, sunt super ok, am copii, mulțumesc Dumnezeu, foarte, foarte, foarte talentați și Gianina este una dintre acei elevi. Trebuie să spunem că nu este suficient să fii doar un talent. Trebuie să ai și un caracter pe măsură, da? Trebuie să ai o prezență scenică, este important chiar și aspectul fizic, e valabil atât pentru băieți cât și pentru fete. Trebuie să fie așa un întreg pachet complet, plin de calitate, cum ne place nouă să spunem, pentru a ajunge la un rezultat pozitiv. Știi, cu Gianina a fost exact iubire la prima vedere, să spun așa. Ea este leu, zodia leu, eu sunt zodia leu, deci știi cum la Marele Fix a fost talent, am avut... Asta am și trimis-o, pentru că mă așteptam. Eu v-am descoperit stilul, v-am găsit mentorul. Fiecare suntem o bună echipă, da? Fiecare și-a făcut treaba lui ca să ajungem la un rezultat pozitiv. Și vorbim de rezultate. Mica noastră, Gianina Maria, am auzit că în acest sezon estiv ai avut foarte multe premii, da? Foarte multe concursuri. Vrei să ne povestești un pic care sunt rezultatele obținute în urma, da, însemnământurile lecțiilor mentorului tău, soprana Gabriela Băncilă? Sigur, am participat la concursuri online cât am fost în această perioadă mai puțin plăcută. Am obținut premii destul de bune. Premiul 1, premiul 2, trofeu. Da, am luat și trofeu. Vezi, mama își aduce aminte de absolut tot, pentru că acele trofeuri erau și pentru ea, da? Și pentru întreaga familie, deși tatăl nu l-am menționat, dar trebuie să-l menționăm pentru că este o piesă importantă și el în cadrul familiei. El e partea financiară. E partea financiară. Da, dar să nu uităm, mai ales în timpurile acestea, că sunt foarte importante. Deci, uniunea face forța, da? Totul este important. Orice detaliu
te ajută, da, ca să obții rezultatul final. Bănuiesc că este același lucru și la familia Mirică, nu? Salutăm cu această ocazie și tatăl, da? Bănuiesc că și el face parte din echipa aceasta. Da. Cred că în orice familie e așa. Tata e sprijinul financiar și mama e acolo lângă copii ca să-i ducă pe drumul care trebuie. Absolut. Dar eu am înțeles că și Luca a participat la câteva festivaluri, deși are o vârstă așa de fragedă. Așa este? Sau cum? Da? Explică, povestiți-mi un pic, care au fost primele apariții, da, ale Lucăi în lumea asta artistică? A participat la festivalul Fulgilor de Nea, dacă nu greșesc, Magia Fulgilor de Nea, doar un singur, îmi cer scuze, sunt foarte emoționată. Asta este minunat, fără emoție nu putem să transmitem, da, o parte pozitivă și realitatea fiecărei persoane. Eu vă mulțumesc într-adevăr pentru că noi, deși suntem într-un studio, într-un platou virtual, dar ne-ați deschis casele voastre, pentru că voi sunteți chiar în casele voastre și ăsta este un lucru minunat. E una dintre părțile pozitive a acestei situații în care noi ne aflăm. Îmi spuneai, Mirela, deci a participat la un festival, da? Da, vă spuneam că a participat în România. Festival. Mă scuzați, n-am înțeles întrebarea. În Italia sau în România? Unde a participat la acest? În România am participat pe platforma Zoom online, ca și restul copiilor care participă la festivaluri în această perioadă. Cred că ne-am descurcat destul de binișor, așa, având în vedere vârsta pe care o avem și sperăm că pe viitor să mai fie astfel de evenimente, pentru că vă spun sincer că atât pe mine ca părinte m-a încărcat foarte mult cu o emoție pe care nu știu să o descriu nici în momentul de față, pentru că să-ți vezi copilul acolo și el printre copii mari, nu știam cum să reacționez și cum să nu-i transmit oarecum emoția, adică să-și ducă cântecelul la bun sfârșit, fiind atât de micuț și... Aseară nu știu, avem festivalul. de Aseară s-a întâmplat festivalul, deci sunteți proaspeți cu emoțiile. Suntem proaspeți, minunat. Și au fost ceva rezultate, Gabriela, tu că ești mai obișnuită, da, cu aparițiile televizive. Luca a luat 995, 995, 10-10 sau 3 de 10, nu mai știu. Deci nu 2 de 10 și 2 de 995. 2 de 10 și 2 de 995. Bravo, de la Luca! domnul Adrian Romcescu l-a felicitat foarte, foarte mult și a plăcut foarte mult. Mai ales că Luca a învățat limba română și vorbește limba română, limba lui de origine. A plăcut foarte mult și i-au urat succes. Luca, vrei să ne cânti ce ai cântat și aseară? Vrei să-i cânti și lui tanti Irina ce ai cântat aseară la festival? Colind, obraz frumos. Obraz frumos? Hai să te auzim cu obraz frumos. Obraz frumos, obraz frumos, cu cetinatul verde, tu ești cu părul bendițios, se frunza nu s-o pierde. Obraz frumos, asta îmi place, când obraz sunt bucuros. Și veselea mă face, obraz frumos, cu cetinatul verde. Mulțumesc!
Bravo, Luca! Bravo! Ești o minune! Ești o minune și reamintim încă o dată că pe data de 25, 24, 25 organizăm un concert online de Crăciun sub direcția sopranei noastre Gabriela Băncilă, cu ajutorul special al micului nostru talent Petra Genina Maria, care o așteptăm să ne pregătească, așa că pregătește-te, te anunț deja, Gianina, cu multe colinde. Ai pregătit ceva și pentru astăzi, măcar așa o mică strofă. Care e colindul tău preferat? Colinda Crăciunului se numește și Frumos. aș putea să vă fretonez dacă doriți. Da, sigur, te ascultăm cu mare drag. Noi umblăm să colindăm oi daleruiler, pe Hristos să lăudăm. Și-om umblat din casă în casă, oi daleruiler, doar la cei care ne lasă. Bravo, bravo, Gianina! Pe 24-25 o să vă pregătim multe lucruri minunate, nu numai muzicale, așa că trebuie să rămâneți aici în salonul Iris TV. Irina Țârdea a fost pentru voi. Invitatul nostru special alături de noi întotdeauna, soprana Gabriela Băncilă, alături de nume minunate care promit să reprezinte România atât acasă cât și peste hotare, așa cum ne definește, da, poporul român. Noi astăzi sărbătorim Ziua Internațională a României, da, 1 decembrie. Vă urez la mulți ani, dragi români, oriunde voi vă aflați. Vă las pe fiecare, dacă vreți, să transmiteți cu această ocazie un mesaj comunității celor dragi. Ce vreți voi? Mesaje de bine. Vă ascult. Gabriela, vrei să începi tu? Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în cartea adâncirea, barbarii de tirani, barbarii de tirani. Acum, ori niciodată, croiește caldă soartă, la care sus închine și cruzii tăi dușmani, și cruzii tăi dușmani. La mulți ani! Minunat, minunat, Gabriela, mulțumesc mult, m-ai făcut, m-am emoționat, trebuie să recunosc. E un efect pe care l-am avut cu Gabriela de când ne cunoaștem, de 11 ani. La mulți ani încă o dată, dragi români, și trăiască România. Pe curând!